Sunteți la Miraj Resort. Avem o colaborare cu Liceul Simeon Mehedin Zvidra din 2018. Primim de la clasele lor de profesională de ospătari și bucătari elevi în practică. Mulți dintre ei sunt și angajați pe timp de vară și pe timp de iarnă, lucrând cu un contract de 4 ore și de 8 ore respectiv. Am avut și elevi de la acest liceu, promoții anterioare, care au fost de la învățământul de zi. În prezent, doi angajați ai noștri sunt Pricop Cornel, care sunt elevi în continuare la liceu, formă de zi, și Gabriela Lazar. În principiu, Liceul Simeon Mehedin ne ajută și cu elevii care vin în practică, pentru că reprezintă pentru noi un potențial foarte mare pentru forța de muncă, fiind un deficit destul de mare în zonă. Sperăm pe viitor să păstreze clasele de profesională atât pe partea de ospătari cât și pe bucătari și să vină și cu ceva îmbunătățiri sau ceva clase noi pe partea de lucrători hotelieri. Eu mă numesc doamna Gabriela, sunt absolventă al Liceului Simeon Mehedin, calificare profesional ospătar. Momentan sunt elev în clasa 11B. După cursuri încă lucrez, vin la muncă și în weekend. Următoarea generație le-aș dori să ducă la acest profil, că este o muncă foarte ușoară. Mie chiar îmi place și mi-am dorit asta. Mă numesc Pricop Cornel Ionuț, sunt absolvent al Liceului Simeon Mehedin Zvidra, cu merite, după mine, destul de bune. Sunt angajat part-time la pensiunea CNR Miraj Resort, unde lucrez cu drag și cu plăcere. Aici am ajuns ca să-mi cunosc prieteni, cunoștințe și niște oameni foarte de treabă. Eu le recomand generațiilor următoare să facă ce vor, dacă au atracție spre bucătărie sau ospătărie, să se ducă unde vor ei. Dar cel mai important este să aibă atracție și plăcere de muncă.